Dragi prieteni, bună ziua și la bună vedere, bine ne-am regăsit. Este miercuri, agrare la tine acasă, ca de fiecare dată suntem în dezbateri, în analize, în subiecte de aprofundat. Astăzi trecem așa într-o radiografie cu un invitat special. Suntem într-o temă foarte importantă. Am ales să discutăm, să analizăm, să vedem efectiv cam care este astăzi mersul în agricultura românească, cam ce ne așteaptă în viitor și multe alte subiecte foarte interesante. Am vrut să fie o discuție așa liberă pentru ca dumneavoastră să puteți trage concluziile unei astfel de abordări, mai ales că în agricultură astăzi, mai ales ca niciodată, suntem loviți de foarte multe necunoscute din punct de vedere, nu mai spunem a pandemiei, a perioadei prin care trecem, dar și condițiile meteoclimatice care au afectat și ne afectează foarte mult în agricultură. Așadar, doamnelor și domnilor, permiteți-mi să vi-l prezint pe cel pe care îl avem astăzi invitat la Agrarea la tine acasă, căruia îi mulțumesc pentru faptul că a răpus din timpul domniei sale și este astăzi împreună cu noi. Așadar, domnul Daniel Botănoiu. Domnul Daniel Botănoiu nu mai cred că are nevoie de niciun fel de prezentare. Este cunoscut în agricultura românească și nu numai în agricultura românească, ci și în cea europeană. Cel mai longeviv fost secretar de stat în Ministerul Agriculturii după 1990, a implementat, a proiectat, a fost cel care a inițiat foarte multe politici durabile în agricultura românească. Bună ziua, Dan! Mulțumesc foarte mult pentru faptul că ai acceptat să facem acest dialog. Cum ești? Bună ziua, Radu! Bună ziua, Radu, și îți mulțumesc frumos pentru invitație. Salut și eu pe toți cei care astăzi se uită la noi și, la fel cum spuneai tu, și-au rupt și ei din timpul lor prețios ca să vadă ce mai spunem astăzi. Noi considerăm că lucruri interesante. Sigur, este o discuție la live la Agrarea la tine acasă. Este la fel, această discuție o vor vedea pe Agro TV și va fi foarte, să spun, urmărită ca de altfel toate emisiunile postului Agro TV. Așadar, Dan, haideți să începem așa să vedem care sunt premisele în agricultura românească. Am pus ca titlu între tradiție și consacrare. Înainte de toate, unde ești? Unde te afli? Fizic, acum sunt în birou pentru că a trebuit să îți răspund și să am legăturile așa cum mi-ați cerut voi. Legături, conexiuni, laptopul, deci sigur. Știi de ce te întreb? Că mereu ești Da. undeva, mereu ești plecat în teritoriu, mereu ești într-un domeniu al agriculturii, ba în vegetal, ba în zootehnie, ba în horticultură, ba în Radu, îmbunătățiri agricultura nu se funciare. face. Deci agricultura nu se face numai la birou, ca să-ți dau răspuns la ceea ce întrebi tu. Sigur că trebuie să fii prezent acolo unde este nevoie de tine, unde simți tu că poți să faci lucruri interesante și, de ce nu, să poți să performezi în sectorul ăsta, pentru că este un sector extrem de important al economiei și dacă nu vom fi atenți în perioada următoare, ușor cred că putem să-l scăpăm din mână și după aceea să muncim ani de zile ca să putem să îl readucem în firescul lui de normalitate. Și de ce spun asta? Uitați-vă că există la nivel european o tendință de a diminua meritele agricultorilor, deși ei nu merită acest lucru. Uitați-vă că toată lumea pune astăzi accent pe mediu, pune accent pe economie, energie, economie alta decât cea pe care o știm noi tradițională și mai puțin pe agricultură. Eu cred că este o mare greșeală pentru că agricultura este cea care aduce sănătate de 3 ori pe zi pe mesele consumatorilor, indiferent din orice zonă a lumii ar trebui să fie așa. Și pe de altă parte, eu mai spuneam de fiecare dată, agricultorii sunt cei mai buni manageri ai mediului. Dacă nu suntem atenți la ceea ce fac ei, nu suntem atenți la necesități, la dorințele lor, la intențiile lor, sigur că vom avea probleme. Eu, din studiile pe care, sigur, le-am făcut de-a lungul timpului și am făcut facultățile la zi, nu la fără frecvență ca alții, am constatat că
În anii 50, când agricultura, sau mai bine zis, produsele alimentare nu erau atât de numeroase ca astăzi, nu era această diversitate de produse în industria agroalimentară, automat agricultura primea peste 70% alocare din bugetul european. Astăzi, Radu, această alocare a ajuns undeva în termen real la 27% și înțeleg că este posibil să mai scadă. Știu că astăzi la nivel european există astăzi la nivel european discuții cu privire la viitoarea alocare bugetară a sectorului agricol și direcțiile în care se vor duce agricultorii, pentru că înțeleg că Europa nu este atât de mult interesată de agricultura europeană, de agroindustria europeană, ca să spun așa, și este interesată mai mult de condițiile de mediu, ceea ce nu este rău să fie interesată de mediu, dar cred eu că este o mare greșeală să nu fie interesată de agricultură, adică să nu existe pe aceeași palier ca și mediu. Și aici, Radu, ai observat și tu că se pun la dispoziția schemelor de mediu 1000 de miliarde de euro timp de 10 ani pentru a avea condiții mult mai bune, ceea ce nu este rău. Ideea este să nu întoarcem spatele fermierilor și am senzația câteodată că asta se întâmplă. Mă uit mai departe și văd că Europa astăzi nu mai are aceeași predilecție de a analiza piața asociere-finanțare. Astăzi, sigur că noi avem nevoie la nivel național, întrebai tu ceea ce se întâmplă și de ce avem noi nevoie în următoarea perioadă. Păi, Radu, în primul rând, eu cred că avem nevoie de finanțare în sectorul agroalimentar, avem nevoie de o organizare foarte bună și avem nevoie de perseverență. Pentru că perseverența lipsește de foarte multe ori. Sunt proiecte începute și lăsate la jumătate, fără a fi finalizate. Și cred că lucrurile astea ar trebui să fie duse până la capăt, pentru că s-au cheltuit bani, energie, forță de muncă și cred eu că direcția asta ar trebui să continue. Nu cred că sectorul agricol românesc poate să performeze în lipsa banilor. Nu poate performa în lipsa unei organizări mult mai bune decât astăzi. Pentru că iată competiția existentă la nivel european și nu numai ne-a arătat că din ceea ce se întâmplă, ne-a arătat că nu putem rezista, o companie sau alta sau câteva companii nu pot rezista în lupta acerbă existentă pe piața unică, nu mă raportez la piața mondială. Pe de altă parte, Europa astăzi importă sau se luptă la importuri, pentru că știți foarte bine, Europa importă 20% din necesarul de produse agroalimentare de oriunde din lume și există această competiție cu China, cu Orientul Mijlociu, uneori cu Statele Unite, ceea ce va fi foarte greu în perioada următoare în absența unor finanțări corespunzătoare a fermierilor. Și știi foarte bine că preocupările noastre au fost de a crește cumva această plată directă a fermierilor români, pentru că dacă nu au această subvenție, nu au partea de cofinanțare, să fim sinceri. O sursă vitală, sigur. Exact, ca să poată să aibă acea bonitate bancară, să poată să dovedească și furnizorilor de inputuri că există și că își fac treaba și că pot returna aceste contravaloarea acestor contracte, automat trebuie să existe un nivel corespunzător. Și spuneam că toate măsurile adunate până în 2024 ar putea duce la o subvenție dublă față de ceea ce există astăzi la nivel național. Sigur, este greu dacă stăm numai pe dâmbovița. Este posibil acest lucru? Deci este posibil, nu? Este posibil acest lucru? Zic, este posibil acest lucru să se dubleze până în 2024? Este posibil, Radu, pentru că filozofia cu privire la plățile directe va fi alta. Știi foarte bine că astăzi se pune accent foarte mare pe ecoscheme, se pune accent foarte mare pe integrarea producției și din calculele noastre rezultă această dublare. Deci
știi că nu va mai fi politica agricolă comună viitoare, nu va mai fi ce a fost până acum. Evident că România și Bulgaria, știi că ei aveau o altă schemă de Da, plată decât un alt ce statut. aveau pe ori. Acum toți se vor alinia la aceeași procedură. Pe de altă parte, eu cred că trebuie să fim atenți pentru că, Radu, pericolul cu plafonarea nu este trecut deloc. Deci discuțiile Deci din încă ne mai Comisia pândește acest nu încă ne mai risc. pândește, ne pândește pentru că în Comisia de Agricultură s-a revenit la ceea ce tu știi că s-a discutat inițial și anume fiecare stat să plafoneze voluntar și acum Sigur. apar provocări noi și cu privire la captarea dioxidului de carbon și cu privire la protejarea mediului, apei, a resurselor naturale, deci și toate astea cad în sarcina fermierilor. Dacă nu vom fi atenți cu negocierile astea și vom aștepta că alte state să aibă cuvânt de spus care va folosi și României, eu spun că parțial ai dreptate, dar Adică încă avem tendința asta să stăm la pândă și să vedem ce fac alții și atunci să luăm și noi decizii, Radu, avem ezitări. Radu, te rog frumos să-mi dai și mie un exemplu de o vizită a Ministrului Agriculturii împreună cu un reprezentant al fermierilor din România, care să explice acolo unde se întâlnește dumnealui cu ceilalți miniștri, cu reprezentanții organizațiilor profesionale, să fie în spate să spună: uitați ce spune fermierul meu, uitați ce spune reprezentantul agriculturii mele. Pentru că de foarte multe ori știi bine că deciziile publice sunt Sigur, sunt. contestate de ceea ce se întâmplă în privat. Și atunci eu mi-aș fi dorit ca în aceste momente grele de cumpănă, Ministrul Agriculturii să aibă după el cel puțin un reprezentant al organizațiilor profesionale, oricare ar fi el acela. Important este să fie prezent acolo, chiar și pentru informații în afara discuțiilor oficiale. Radu, înțelegi ce vreau să spun? Adică, nu e mai imaginăm că intră în Consiliu și intră și fermier. Nu. El trebuie să fie prezent acolo și să-i dea sugestiile cele mai bune, să aibă discuțiile cele mai bune și să arate că România are o problemă destul de mare astăzi. Agricultura României este practic împărțită în două: o agricultură a fermierilor mari, care ei alimentează piața, realizează exporturile, mențin locurile de muncă, și o agricultură mică de care trebuie să ținem cont, ea trebuie să crească, ea trebuie să se organizeze și să găsim o formulă astfel încât să nu mai ajungem la discuții de genul acesta că avem cei mai mulți fermieri din Europa ca număr, dar de fapt contribuția la produsul intern brut să fie diminuată comparativ cu alte state europene. Avem cei mai mulți, cum spui și tu, dar într-adevăr la capitolul evaluarea performanței, a randamentului pe suprafață, a unui cost, adică cost-profit per unitate, dacă să pot să mă exprim în felul acesta, România mai are de crescut, mai are loc de creștere, adică încă nu este în acel pluton fruntaș, cu toate că potențialul este fantastic, așa cum spuneai și tu, și mai ales în foarte multe luări de cuvânt și în poziții pe care le-ai avut vis-a-vis de necesitatea unor soluții viabile în agricultura românească. Eu aș vrea să te întreb, Dan, acum, bun, au fost niște ani, categoric că România, după ce a devenit membra Uniunii Europene, este pe plus, s-au observat și s-au făcut pași semnificativi în agricultura românească. Aș vrea să te întreb, închidem două exerciții bugetare și vezi, cum vorbeai un pic mai devreme de această creștere acerbă a concurenței. Niciun stat nu stă degeaba sau nu își urmărește propriul interes în această luptă, imaginat, luptă comună pentru drepturi și îndatoriri fiecare stat membru. Ce se va întâmpla sau cam cum România va face față, dacă pot să spun, acestui chiar și risc? Poate nu e bine să-i spun risc, dar este un risc totuși acest al treilea exercițiu bugetar. Suntem pregătiți
reușim noi. Tu ai jucat dublu rol totdeauna și am apreciat lucrul ăsta la ce fel, indiferent de poziția în care te-ai aflat. Că vreau să spun privitorilor noștri că tu ești și un fermier reprezentativ în România, adică ești și cel care muncești efectiv și te zbați și faci parte, ai făcut parte din media asociative, ai crescut media asociative, adică ai partea asta foarte bună de reprezentativitate și în același timp ți-ai făcut datoria pentru componenta publică și ești și din acest punct de vedere recunoscut ca un profesionist. Vreau să te întreb vis-a-vis de ce risc sau hai să-i spunem și ce oportunitate, poate va fi o oportunitate acest al treilea exercițiu PNS-ul din ce ne așteaptă. Pentru că ne-ai dat o informație foarte importantă că putem în 4 ani, până în 2024, să dublăm cel puțin valoarea acestui input din banii europeni, această subvenție fără de care fermierul nu poate să facă performanță. Măi, Radu, ideea este următoarea, că știi și tu foarte bine, cum o știu și fermierii și industriașii din agroalimentar din România, că de fapt toate discuțiile importante legate de ceea ce se întâmplă la nivel european și național trebuie purtate la Bruxelles. Deci noi acolo trebuie să avem un lobby destul de agresiv, ca să-i spun așa, care să prezinte situația reală din România, care să influențeze anumite decizii, pentru că, sigur, tot acest lobby privat, să-i spun așa, alături de ceea ce se întâmplă la nivelul Parlamentului European, Comisiei, reprezentanților noștri pe care îi avem la nivelul reprezentanței permanente, eu cred că putem să contăm foarte mult, pentru că deciziile de foarte multe ori se iau în urma unor discuții purtate înainte. Sigur că noi trebuie să fim atenți la câteva lucruri importante, și anume la această finanțare care ea trebuie să fie justă și corectă, care trebuie să ajute, să sprijine ruralul. Când spun ruralul, spun toate activitățile de acolo și când spun producătorul, nu mă gândesc doar la producătorul de cereale. Noi ne gândim la toți producătorii de pe toată filiera. După aceea, eu cred că important pentru noi este să menținem securitatea alimentară. Noi, în primul rând, trebuie să asigurăm necesarul de hrană pentru populația României și după aceea să contăm. Iată că ne-a învățat pandemia că rutele pot fi foarte lungi de transport a alimentelor, că pot fi blocaje, că se pot transfera mult mai greu produsele dintr-o parte în alta. Și haideți să facem un exercițiu, fără să ai puiul de zi, fără să ai grăsunul adus din Danemarca, Olanda sau Germania. Crezi că putem rezista în lupta asta sau ce facem? Închidem fermele mâine? Motiv pentru care eu cred că securitatea alimentară este extrem de importantă. Apoi, durabilitatea producției, Radu, pentru că dacă nu ai o predictibilitate la ceea ce se întâmplă în sectorul ăsta, nu poți să contezi. Orice investitor care vine se gândește la acest lucru, că el trebuie să investească 1 leu și trebuie să scoată 3. Unul care să-și plătească datoriile statului, unul din care să-și plătească obligațiile pe care le are față de angajații săi și să rămână și el cu ceva acolo pentru a investi în perioada următoare. Apoi, Radu, important pentru noi este măsura sau instrumentul de consolidare a producției autohtone. Fără să ai o diversitate foarte mare, fără să ai o producție care să fie solidă la nivel național, nu cred că putem să contăm foarte mult și nici măcar să ne acoperim ceea ce ne cere consumatorul român. Apoi, cred că important este și cadrul legislativ la care el trebuie să devină un pic mai prietenos. Sigur că o să aud 70.000 de intervenții care o să spună: dom'le, de ce nu s-a făcut atunci, de ce nu în perioada respectivă, într-una sau alta. Ideea este următoare, că legislația
evoluează de la o zi la alta. Iată sunt provocări apărute la nivel european de care trebuie să ții cont în politicile tale naționale și, în primul rând, trebuie să ai grijă de ceea ce se întâmplă la nivel național, de ceea ce se întâmplă cu locurile tale de muncă, ceea ce se întâmplă cu ruralul din România, ceea ce se întâmplă cu activitățile de aici și cu tradiția peisagistică, tot ce vedem în rural astăzi. Și nu în ultimul rând, Radu, avem două programe specifice. Unul legat de zona montană, pentru că auzim că despre ea nu se mai vorbește absolut nimic în ultima perioadă, și acvacultura, piscicultura, Radu, care știm foarte bine astăzi, ia cât 85% din pește este importat, ceea ce este o durere teribilă. Și toate astea, deci tot ceea ce am spus mai devreme, toate se creionează în jurul unor programe legate de tineri. Tinerii care, sigur, ei se vor instala, dar, Radu, eu țin foarte mult la tinerii care s-au instalat deja acolo, care ei trebuie să ajutați, pentru că ei au făcut-o pe resurse proprii, au crezut în acest sector și ei trebuie să încurajați. Astăzi avem exemple negative cu privire la instalare, prin care, știi foarte bine și tu, sunt veșnic studenți, iar părinții lor lucrează pe un program în mediul rural. Deci, mare lucru din punctul ăsta de vedere. Da, nu cred că am o cămilă din asta, știu. Da, și atunci este bine să avem grijă de cei care sunt instalați acolo, pentru că odată dispăruți tinerii din rural, moare viața în rural. Și aici cred că sunt lucruri pe care trebuie să lucrăm în perioada următoare. Ele sigur armonizate cu ceea ce se întâmplă la nivel european. Radu, mai e o chestiune care trebuie să ne pună un semn mare, mare de întrebare. România știi bine că folosește astăzi de 5 ori mai puține îngrășăminte, pesticide decât alte state europene, corect? Da. Bun, fermierul din România, să știți că el nu are o predilecție către produsele de protecție a plantelor sau către îngrășăminte în exces. Fermierii din România, ei nu au instrumente astăzi ca să renunțe la cantitățile pe care și așa sunt mici. De exemplu, astăzi toată lumea discută de biotehnologie, ameliorarea plantelor, inovare, cercetare, nanotehnică care să permită obținerea unor randamente foarte bune cu resurse puține. Păi dacă noi, pe de o parte, din punct de vedere al politicilor, le spunem, domne, renunțați la pesticide, că spune Europa, renunțați la pesticide, renunțați la îngrășăminte, iar pe de altă parte nu le pui la dispoziție instrumente care să-i ajute să performeze, instrumente care să-i ajute să mențină activitatea, suntem deja pe o pistă greșită. Atunci e clar că obiectivul Europei nu este acela de a fi în continuare primul producător de produse agroalimentare din lume. Și atunci, sigur, astea sunt lucruri care trebuie spuse fermierilor, trebuie spuse industriei, pentru că așa ei pot să-și realizeze planurile de viitor. Eu sunt convins că până la urmă se vor face lucruri interesante pentru segmentul ăsta și nu trebuie să avem în vedere numai ceea ce se întâmplă la nivel național. Și aici cred că ești de acord cu mine. Noi suntem o piață comună astăzi și nu de foarte puține ori, cred că ai auzit și cazul celebru, în care fermierii din România și-au primit banii, dar n-a venit nimeni să le ridice cartofi. Deci ceea ce pune un mare, mare semn de întrebare la funcționarea pieței, la menținerea activităților și o predictibilitate pe care trebuie să le aibă în perioada următoare. Iarăși, relațiile pe care fermierii pot să le aibă cu piața, cu hipermarketurile, cu exportatorii și aici, acele spații de depozitare pe care noi le-am propus la nivelul fiecărui județ și 10 centre mari la nivel național, adică 8 pe regiuni și 2 destinate exportului, nu erau glume. Ele veneau în întâmpinarea solicitărilor producătorilor și cred că nu ai auzit la nivel de teritoriu că cineva îți va spune, un producător îți va spune, bă frate, sigur,
nouă bine cum ne este astăzi. El va spune tot timpul: lăsați-mă să produc și găsiți-mi formule unde să depozitez sau să vândă marfa. Nu mă pricep la vânzare, pe mine lăsați-mă să produc, că la asta mă pricep. Și aici cred că acest program cu spațiile de depozitare, cu preluarea mărfii, cu acele contracte care pot fi făcute cu marele rețele, este un lucru benefic. Și nu numai în sectorul de legume, fructe, adică numai în horticultură. În toate domeniile de activitate pot exista astfel de măsuri. Apoi, Radu, păi noi astăzi garantăm prin instrumente, prin legislația pe care o avem în vigoare, garantăm tot ceea ce înseamnă producția primară. Dacă transform, de exemplu, grâul în făină, ai o garanție din partea fondului de garantare. Dar mai departe, transformarea făinii în pâine nu are o garanție. Și aici cred că trebuie lucrat în perioada următoare. Apoi, trebuie să găsim acele formule încât refinanțarea creditelor din agricultură trebuie să funcționeze. Nu putem, de exemplu, știi bine că astăzi există o mare discuție la nivel național, care toți cei care lucrează în aceste servicii de inputuri, furnizorii de inputuri, cei traderi, solicită fermierilor să le pună marfa la dispoziție. Care marfă, cea calamitate. Și atunci, evident că i-ai pus într-o imposibilitate pe fermier să găsească un răspuns viabil. Adică, ce va însemna asta? Asta înseamnă falimentul acestor unități. Eu cred că cea mai bună variantă era acea lege care a fost în Parlament, prin care să existe preluarea acestei sarcini fiscale de către Ministerul Agriculturii timp de un an de zile, până până aceste ferme își reveneau, până ajungeau la producția următoare să poată să compenseze. Și atunci industria de servicii, furnizoare de inputuri, putea să-și asigure continuitate în activitățile lor, iar pe de altă parte, sigur că fermierul performa și el. Dacă îl lași pe fermier ca el să conteze în negocierile cu traderii, cu marile lanțuri de magazine, va fi foarte greu. Știi foarte bine, la nivel european sunt 5 milioane de fermieri, hai să discute cu 7 lanțuri de magazine. N-are cum să facă. Sau cu 5 mari companii ale traderilor internaționale. Eu nu, Radu, să fiu foarte bine înțeles, nu mă poziționez decât de partea agricultorului, pentru că asta fac și eu. Ideea este următoarea: și traderii trebuie să-și facă la rândul lor obligațiile pe care le au, sigur, dar noi putem găsi un mecanism de susținere a fermierilor, astfel încât și traderii, și furnizorii de inputuri, și agricultorii să treacă peste această perioadă dificilă. Te-ai uitat că astăzi s-au făcut împrumuturi fantastice, 85 de miliarde împrumutate. Bă, oameni buni, păi da, împrumutate, dar sectorul agricol n-au ajuns acești bani să zică: domne, mă duc, uite, spre retehnologizarea industriei alimentare. Uite, mă duc să susțin timp de 6 luni de zile, să susțin aceste nenorociri, produse de COVID, produse de secetă, produse de pandemii. N-au avut ca destinație agricultura. Așa este. Veterinar. Mai discută cineva de pesta porcină africană astăzi? Nu mai discută nimeni. Deci de un an de zile n-a mai zis nimeni absolut nimic. Deci toată lumea se uită la televizor și vede câte cazuri mai sunt, ce facem, cum e cu masca. Dar cum e cu păpica nu ne mai interesează. Deci nu suntem interesați să vedem exact dacă ne pleacă oamenii din rural, dacă exportul ăsta de... Apropo de lucrul acesta, Dane, bun, un lucru foarte important, și anume cum readucem în rândul fermierilor, indiferent de mărimea fermierului sau de poziția lui la nivel rural, cum readucem acest cult al muncii, pe de o parte, al implicării iarăși și al menținerea atracției fermierului în a-și dezvolta, își a crește, să spun, plus valoarea, indiferent de poziția și de dimensiunea fermei. Dar un alt aspect foarte important: cum readucem din nou în rândul fermierilor acest fenomen de creștere al animalelor, din nou să ne întoarcem spre origine. Noi
consolidăm vegetalul, vedem, dar ne chinuim încă totuși cu acest demers de a zootehniza din nou România, cum am avut-o cândva. Din punctul de vedere, care e viziunea ta sau cum vezi că evoluează lucrurile pe acest sector? Zootehnia, ea cum va fi? Măi, Radu, deci nu poți să ai un sector agroalimentar performant dacă nu ești atent la adăugare de valoare pe fiecare segment. Adică, ce ai zis tu zici corect. Deci, domne, vegetalul a performat, este bine, există la un punct de cotitură acum, sigur, el se va regla într-o formă sau alta. Mergem mai departe. Zootehnia trebuie să transforme în lapte, carne, ouă, să transforme produsele din vegetal. Dar la fel de important este industria agroalimentară, deci ceea ce se pornește de la abatoare până la procesare, până la produsul final, că ăsta este rezultatul. Să adaugi pe fiecare segment această valoare, așa cum fac agriculturile performante din statele care au o tradiție și au investit enorm de-a lungul timpului. Adică, fără o bună organizare, Radu, nu poți să faci. Deci, banii sunt importanți, dar la fel de importantă este și organizarea producătorilor. Mai departe, ca să poți, eu spun așa, și agricultorul, dar mai ales crescătorul de animale sunt minerii de suprafață, știi și tu foarte bine lucrul ăsta. Să ai animale astăzi, ești sclav 365 de zile pe plantație, deci acolo rămâi, acolo ai problemele tale, niciodată vorbim nu de biologie, ai, sigur. tot timpul trebuie să investești, deci ca atare pe segmentul ăsta există în programul pe care eu l-am discutat cu tine și cu ceilalți producători, cu reprezentanții organizațiilor profesionale, am zis, domne, hai să vedem exact, trecând peste originile partinice așa, hai să vedem exact unde putem să ajungem, să avem o viziune ca țară despre viitorul acestui sector important, pentru că mâncăm de 3 ori pe zi și agricultura începe cu A. Din motivul ăsta ar trebui să fim extrem de atenție. Mai departe, zootehnia, deci ea trebuie să pornească și cred că ești de acord cu mine de la fermele de reproducție. Noi astăzi, și ne uităm în balanța comercială, vedem că la porc am ajuns undeva la 400 de milioane de euro importuri. Adică ce importăm? Carne, importăm grăsuni, deci iată unde suntem din punct de vedere al resursei genetice. Eu cred că apariția unor ferme de elită este extrem de importantă, pentru că ameliorarea, Radu, nu poate să o facă, indiferent cât de experimentată ar fi, nu poate să o facă într-o fermă. Sau dacă o face cu la prețuri destul de mari. Eu vorbesc de ameliorarea fundamentală, nu dezvoltare. Că ai sigur fătarea purceilor și creșterea lor, aici poți să o faci, fără discuții. Noi discutăm de crearea unor gene puternice, unor gene care să dea valoare sectorului respectiv. Și aici, în toate sectoarele, de la albină, Radu, până la ovine, caprine, ce vrei tu, plus acvacultură, deci avem nevoie de aceste ferme de elită, de unde să poți să-ți iei genitorii. Deci știi foarte bine că în trecut exista un vegetal și există astăzi, spunea, băi, sămânța de bază. De la sămânța de bază tu mai mulțeai de 2 ori la grâu. Așa da? este. Așa Atunci, este. aici asta trebuie creată, această fermă de elită de unde unitățile de producție poate să se aprovizioneze. Mai departe, banii investiți în reproducție, adică la porc, la pasăre, la bovină, la ovină, în apicultură, în piscicultură, deci sunt bani dați pentru a crea acești reproducători și a-i duce pe masa consumatorului. Un alt lucru important, Radu, care cred eu că trebuie să se întâmple. Oameni buni, să nu mai exportăm bovinele în special sau ovinele sub greutatea... Pe picior, nu? Sau cum mai spuneam odată. Da. Deci nu exportăm genetică, Radu. Deci încercăm să mergem cu aceste programe. Dacă tu l-ai dus pe piața internă și l-ai dus la o greutate optimală, l-ai abatorizat, acolo să primești această subvenție, pentru că este important
să ajungă calitate unde? Pe masa românilor, că ei sunt plătitorii de taxe și impozite și din aceste taxe și impozite o parte dintre ele se întorc către sectorul agroalimentar. Și evident că consumatorul român, el este proprietarul afacerilor noastre, nu este altcineva proprietar decât cel care cumpără. Dacă a cumpărat de la tine, Radu, te menține pe viață. Dacă nu a cumpărat, e clar că închizi și te ocupi cu altceva. Un alt lucru care cred eu că este important în segmentul ăsta este să avem produsele autohtone, să le menținem, să menținem produsele sau produsii care sunt foarte bine adaptați la nivel național, pentru că nu trebuie să întoarcem spatele la cercetări și inovări care s-au întâmplat de-a lungul timpului în România și cu rezultate foarte bune. Sigur că aici un rol important îl au stațiunile de cercetare care împreună cu universitățile, cu școlile agricole ar trebui să lucreze împreună pentru fermier, să explice fermierului de ce ar trebui să utilizeze un anumit soi sau o anumită o rasă dintr-o specie, de ce ea trebuie implementată, care sunt rezultatele și să fie mult mai aproape de solicitările producătorilor din domeniul respectiv. Și de ce nu, Radu, eu cred că important ar fi să avem un observator al prețurilor aici, adică oamenii să știe, băi, de unde aș putea să mă duc să-mi cumpăr grăsuni, de unde aș putea să mă duc să cumpăr berbeși, de unde aș putea să cumpăr, dar toate astea cu o analiză foarte, foarte bine făcută și cu susținere că prin lipsa unei finanțări, sigur că nu o să poți să menții niște ferme de elită la standarde importante. Sigur, aici, dacă ai observat și tu, există această competiție și ea a fost vizibilă în vegetalul românesc când ia cătăfloarea soarelui din hibrizi românești contează foarte puțin, porumbul la fel, rapița la fel, soia foarte puțin, mai avem grâu pentru că el este destul de greu de transportat dintr-o parte în alta. Dar aici cred că trebuie să fim atenți și să readucem că niciodată, de exemplu, o stațiune de cercetare care are rezultate bune, nu se poate să țină pasul cu ceea ce se întâmplă în publicitatea companiei private, cu cercetările din privat și știi că sunt companii multinaționale care au bugetul de 10-15 ori mai mare decât poate să-l aibă întrega SASU, ca să dau un exemplu. De aici cred că pornesc toate. Deci, o finanțare corectă, o organizare bună, o perseverență, cercetare, inovare în zootehnie și, de ce nu, apropierea consumatorului român de produsele noastre, că sunt produse cu o valoare ridicată. Știința de carte a producătorilor români plus terenul acesta, condițiile climatice fac ca valoarea produselor să crească foarte mult. Uite, privitorii noștri și cu această ocazie îi rugăm, îi îndemnăm pentru sugestii, pentru întrebări, pentru orice fel de opinie, vă rugăm să nu ezitați ca de fiecare dată să ne scrieți. Doamna Nina Gheorghiță ne întreabă așa: cum se împacă ideea de agricultură verde cu ideea de a avea un exercițiu bugetar european cu 30% din suprafața agricolă beneficiată de subvenții APIA în România, și asta în contextul în afara ecoschemelor. Cam atât însumează beneficiarii de subvenții ca suprafața agricolă lucrată sub 10 hectare. Deci cum se împacă această idee de agricultură verde cu viziunea în viitorul exercițiu bugetar? Radu, asta vreau să vedem și noi ce înseamnă ecoschemele astea, că până la urmă este important cum se aplică, ce se aplică. Știi că noi am mai făcut niște întrebări din punctul ăsta de vedere, n-am primit un răspuns foarte clar din partea comisiei. Eu aștept în continuare să ne spună care este viziunea domniilor lor cu privire la aplicarea acestor ecoscheme. Și spuneam mai devreme că noi trebuie să explicăm foarte clar agricultura duală din România, agricultura mare și agricultura mică, așa cum spui tu, o agricultură care nu este organizată în cooperative, așa cum sunt fermierii mici din vestul european. Motiv pentru care
Eu cred că trebuie să existe această discuție foarte aplicată, nu numai la nivel european, dar și la nivel național. Trebuie explicate Deci provocările viitoare. avem această lipsă a cultului unității, eu știu, a fi împreună, a fi încă fermierul, să spun, deschis la acest fenomen de cooperare, de unire din punct de vedere al interesului pe filieră. Măi, Radu, eu cred că n-aș vrea să fiu răutăcios. Din ce am constatat eu de-a lungul timpului, toți suntem de acord că trebuie să creăm organizații puternice, să participăm la discuții la nivel european. În schimb, când este să facem pași concreți, ne blocăm, din diferite motive. Și atunci începem să devenim orgolioși, că e mai bun ăla decât ăla, că ăla nu știe ce a spus celălalt, în loc să fim niște picături care să formăm oceanul ăsta. Adică, hai fraților, deci fiecare cu ideea lui, bună, rea, las-o acolo, hai să o reprezentăm, hai să fim toți împreună, pentru că de exercițiul ăsta financiar va depinde viitorul agriculturii europene și naționale, evident, pentru că marea majoritate a banilor, o să vedeți, contabilii de aici încolo o să spună, băi, agricultura, știi, primește 19 miliarde pe 7 ani bani europeni, ia gata, hai mai puțin cu bugetul național. Luați de acolo. Da, luați de acolo. Și de acolo noi nu suntem atât de bine pregătiți, că nu avem o consultanță super performantă, n-ai un lobby, că mai mult de lobby ți trebuie advocacy, adică Chiar apropo, uite, ai zis un subiect important, consultanța. Uite, consultanța în agricultură. Apropo de acest lucru, fermierul român astăzi și noi în dezbateri la agrare de multe ori am identificat această lipsă de comunicare, dar mai ales de consultare, o consultare tehnică. Are nevoie fermierul român? Cine nu are nevoie de consultare? Deci cine nu are nevoie de informații? Toți, da, absolut toți au nevoie de informații. Mă rog, într-o măsură mai mică sau mai mare, cei care își permit să-și plătească proprii consultanți, dar fermele mici și mijlocii au nevoie ca de aer, pentru că dacă tu, îți dau un exemplu, dacă anul ăsta a fost un an prost pentru tomate, să dau exemplu, da? La anul, sigur, nu mai vezi pe nimeni că o să cultive tomate, cultivă dovlecei, pentru că a fost mai bun anul ăsta. Deci asta înseamnă o lipsă de predictibilitate, o lipsă de informare, o lipsă de discuții pe care fermierii o au cu cei care poate să le indice o anumită direcție de funcționare. Pe de altă parte, noi discutam de acele instrumente care pot fi la nivel național. Păi dacă eu ca stat am nevoie să am dovlecei pe masă sau să am gogoșar pe masă, ceea ce nu s-a întâmplat anul ăsta, că știți bine că au fost producțiile mai scăzute decât anii anteriori, automat trebuie să merg cu măsurile și cu instrumentele de finanțare în direcția asta. Mai departe, nu toți vom putea să rezistăm, și asta spuneam mai devreme, cu 10 hectare de cereale, să rezistăm în competiția asta la nivel european. De asta spuneam că ne trebuie organizare. Și spunea bine doamna Gheorghiță mai devreme, păi cu 10 hectare, dacă aplici și ecoschemele și așa, ce așteptări pot să am eu mai departe? Sigur că aici trebuie discuție mult mai aplicată și aici probabil că și oamenii de știință, cercetătorii din România trebuie să fie în prim plan, pentru că ei au și darul acesta de a explica mult mai bine și au credibilitate mult mai bună în fața politicienilor, Radu, deci trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Dar înainte de toate, hai să le dăm banii pe ce le-am promis cu seceta de anul ăsta, hai să vedem ce facem cu cei care astăzi au contracte și n-au putut să le onoreze și vin companiile și le iau casele. Deci aici sunt lucruri punctuale care trebuie rezolvate înainte de a discuta ce vom face din 2022 sau 2021 toamnă mai departe. Deci, pe de o parte, măsurile astea de compensare la ceea ce se întâmplă la nivel și apoi viziunea pe care eu sunt convins, sunt foarte mulți specialiști buni în țară. Unii dintre ei aleg să nu se implice, dintr-un motiv foarte simplu, că a văzut pe Radu Antohe că el săracul muncește. Eu dau un exemplu, nu e cazul tău.
a văzut pe Radu Antohe că el muncește de ani de zile și de fapt el trage la o bicicletă fără lanț. Atunci sigur că ei aleg să stea cu telecomanda în fața televizorului și să spună nu mă bag, nu mă interesează politica, nu vreau să fac. Și atunci eu spun așa, dom'le, dacă ai pus proști să te conducă, automat nu te aștepta să ți se întâmple lucruri bune, pentru că n-au cum să se întâmple lucruri bune. Și mai spun un lucru, Radu, eu nu cred nu că... avem... te rog, spune și după aia te întreb. Ideea este următoarea. Eu nu cred în teorii de genul ăsta, domne, ați auzit că apar și spun, domne, foarte mulți proști în puncte cheie. Nu, domne, ei nu sunt foarte mulți. Sunt bine distribuiți. Și atunci, dacă nu suntem atenți la ceea ce se întâmplă, fie cu votul, fie cu acțiunile noastre, fie cu asocierile pe care le facem, fie cu viitoarea cameră agricolă care trebuie creată, automat o să găsim practic printre noi oameni care o să se retragă, cei care au bun simț, și alții care o să performeze, dar o să performeze pe o latură negativă. Din punctul ăsta de vedere, eu am emoții că sunt oameni buni, dar ei trebuie săraci lăsați să lucreze acolo și încurajați. Nu analizați sau îndepărtați pe diferite criterii. Deci, cine poate să aducă un plus de valoare segmentului agroalimentar, eu cred că trebuie să fie stimulat. Da, este foarte adevărat ce spui, că într-adevăr meritocrația câteodată în agricultură nu este atât de bine reprezentată sau atât de cum ar fi trebuit, cât de așteptată este din punct de vedere al beneficiarului. Radu, mai spun un lucru. Radu, hai să vedem acum că se fac listele pentru parlamentari. Hai că am înțeles la europarlamentari, am înțeles cu limbile străine, cu nu știu. Hai să vezi tu acum câți agricultori sau câți oameni din industria agroalimentară vor fi prezenți pe liste și care să poată să te reprezinte în Parlamentul României, unde știi foarte bine, știi la fel ca și mine, ca toți cei care ne ascultă, că să dea cinste acestei... Hai să vedem. Eu sunt curios să văd. Uite, vorbeai un pic mai devreme despre camerele agricole. Marian Topală, un fermier din regiunea Nord-Est, ne întreabă cum vedeți... E un fermier foarte bun. Și eu îl salut, este un fermier reprezentativ la nivelul țării. Cum vedeți rolul camerelor agricole în viitorul agriculturii românești? Vor putea promova și susține cu adevărat agricultura? Radu, spuneam mai devreme, dacă separăm lucrurile, camerele agricole au un rol pozitiv. De ce spun? Camerele agricole sunt cele care vor implementa politici publice. Ele sunt de interes public și așa trebuie să rămână, fără ingerință politică în conducerea ei, fără ingerință politică la finanțare, fără absolut nimic. Trebuie lăsați fermierii să-și conducă destinele. Repet, aceste camere agricole nu trebuie confundate cu organizațiile de reprezentare, și spun apăsat, reprezentare ale fermierilor. Adică poate să rămână, deci să conteze foarte mult și la Paru, și Proagro, și producătorii de porumb, și cei de la piscicultură, de unde vreți dumneavoastră. Ele nu interferează, aceste organizații nu interferează cu camerele agricole. Din contră, ele conduc aceste camere agricole. Și aici agricole vor fi, cum să spun eu, cheia în consultanța viitoare. Și uite-te că Europa astăzi pune accent foarte mare pe consultanță, pune accent foarte mare pe informarea fermierilor locali. Deci nu trebuie să se ducă fermierul să-și ia o informație la 200 de kilometri, acolo unde este capitala județului sau unde există un centru regional. Suntem de acord, Radu, din punctul ăsta de vedere. Corect. El trebuie să-și ia informația din comuna lui. Pe de altă parte, tu când faci politici publice, tu te bazezi pe niște date pe care le obții de la nivelul județului respectiv. Ori crearea acestor camere agricole cu responsabilități care pot fi preluate de la diferitele autorități, agenții, direcții, pot fi preluate, sigur că automat o să ai niște informații mult mai clare. Vei avea niște informații care să-ți permită să faci niște politici publice mult mai apropiate și mult mai prietenoase lor decât o faci acum. Asta este clar. Toate și informația e vitală.
Evident, Radu, fără o informație, n-ai cum să performezi. Fie că este o informație legată de piață, fie că este o informație legată de producție, fie că este o informație legată de modul cum investești sau ce investești, ce tehnologie aplici în ferma ta. Eu cred că toate astea adunate fac ca această cameră agricolă, repet, dacă este lăsată să funcționeze sub administrarea agricultorilor, industriei alimentare, reprezentanților lor, atunci va fi cheia de bază a ceea ce înseamnă segmentul politicilor agroalimentare în rural. Da, ne scrie domnul Mirco, zice despre finanțare și activități agricole prin credit sau leasing, linii de credit, unități bancare de încredere. Nu avem posibilitatea de a primi astăzi de la stat ajutor, de exemplu, pe plata dobânzilor. Deci sunt și aceste aspecte legate de... Sigur, știi că mai devreme am atins instrumentul creditării. Am spus, domne, uite, trebuie să avem o creditare corectă. Eu chiar mă gândesc și împreună cu cei care ne ascultă, împreună cu cei care contează, să insistăm pe crearea acestui fond al fondurilor. Adică să existe această bancă agriculturii pentru că ea se poate face. Sigur, să nu ne așteptăm că Banca Agriculturii mâine va fi prințesa de peste noapte. Nu. Noi trebuie să pornim de undeva. Noi avem fondul de garantare astăzi, care poate fi mult mai mult prezent în activitățile noastre, dar cu o condiție ca legislația să fie modificată și să fie mult mai intens susținut decât este acum. Pentru că știi, fondul astăzi, 99% este componentă privată. Ea trebuie să rămână sub o formulă sau alta componentă privată, dar interesul fermierilor trebuie să fie mult mai bine reprezentant. A celor care își desfășoară activitatea în sectorul agroalimentar trebuie să fie mult mai mult prezent acolo. Evident, băncile, o companie de asigurare puternică care să ne permită preluarea acestor riscuri, și nu e vorba numai de cele meteorologice, sunt și pandemiile și bolile care pot fi boli dăunători, toate astea pot fi realizate prin acest, să-i spunem, fond al fondurilor care să atragă bani europeni, care să poată să vină mai mult către garantarea și finanțarea activităților din rural și de ce nu să urcăm acel standard de la garantarea producției primare, să mergem cu ea până la producția finală, cum vă spuneam mai devreme, cu grâu. Pe de altă parte, refinanțările, deci dacă astăzi te duci să-ți reeșalonezi un credit, automat o să spună, vreau sau nu vreau banca. Evident că eu dacă mă duc cu o garanție, banca este, așa cum știi, un actor important în sectorul ăsta. Și atunci, partea de finanțare, eu cred că este importantă și a sesizat-o bine domnul Mirco, dar avem propuneri interesante pe segmentul ăsta și am spus, de la susținerea dobânzilor până la crearea acestor premize, consultanța pe care să o dai, refinanțările creditelor. Deci există soluții care pot fi implementate rapid prin modificarea legislației. Vorbeam un pic mai devreme despre anumite aspecte legate de lipsa unor verigi din zootehnie și îmi scrie de fapt mie cineva, un expert, a lucrat în silicicultură, domnul Manolo, și îmi zice, apropo de acest subiect, pe piața mondială există o tendință de creștere a firului de borangic. Se caută acest produs extraordinar pe plan mondial. Noi cândva, România, eram în elita mondială în producții în sericicultură. Apropo și de lipsa unor tradiții pe care le-am avut cândva în agricultura românească și pe care nu le mai avem astăzi. Chiar din acest punct de vedere, chiar nu mai avem sericicultură, nu? Nu mai e. Da, ce cumva știi că avem vreo fabrică de spălat lână, s-au făcut fir din lână. Da, și acest aspect, da, că știu că...
Deci sunt multe lucruri care au dispărut și nu-i bine, deci nu ne face bine lucrul ăsta. Radu, eu cred că susținerea acestor segmente este importantă, că înseamnă diversificare. Dar pentru noi, haideți să vedem exact ce facem cu proteina, să o diversificăm și pe asta. Și România este țara care are posibilitatea să producă cea mai mare cantitate de proteină la nivel european. Al doilea lucru, hai să mergem și pe produse de genul sericicultură, zahărul, cartoful, pentru că nu le-am uitat. Deci nu sunt segmente sau sectoare din agricultură care sunt uitate. De asemenea, hameiul, care nimeni nu mai zice nimic. Tu ai observat că în ultima perioadă a crescut vânzările la semințe pentru păsările de apartamente, da? De la flori de păsări până la Da, este o cerere. toate aceste dughie și toate florile, semințele acestea care, iată, reprezintă o alternativă, dar noi discutam mai devreme de producția mare, de ceea ce înseamnă valoare. Sigur că pe lângă acest schelet mare, tu poți să adaugi și activități care să mențină și să încurajeze practic segmente care aduc, de ce nu, sericicultura alături de celelalte activități de nișă pot să aducă plus valoare, să se garanteze fermierului un venit, că de fapt asta este ideea principală pe care trebuie să o avem, să-i garantăm activitatea și să fie competitiv. Că, de fapt, ăsta e și motivul pentru care vine în rural sau își desfășoară activitatea acolo. Dacă el nu are o infrastructură prietenoasă, el vede că un an a pierdut, pierde și al doilea an, tu ce crezi, că el mai rămâne acolo? Nu, sigur că își caută altceva de făcut. Din punctul ăsta de vedere, sigur, eu sunt de acord că și diversificarea producției trebuie să se realizeze. Și există propuneri pentru a fi finanțate și aceste tipuri de activități, altele decât cele care le știm, tradiționale. Deci, nu comentăm aici de creșterea animalelor care reprezintă volum, că e lapte, că e carne sau ouă, până la cele care produc astfel de produse principale sau secundare care aduc plus valoare. Ne scrie Tiberiu Ștef, îl salutăm, faptul că zona montană, și noi vorbeam un pic mai devreme, zona montană în actuala conducere acum nu este luată în considerare vis-a-vis de prevederile legii muntelui, că avem astăzi o lege a muntelui și mai ales că programul de investiții cu toată legislația aferentă în vigoare este în colaps, adică este oprită sau nu mai avem nicio viziune pe zona montană. Vorbeai și tu un pic mai devreme de aspectul acesta. Da, Radu, pentru că e dureros. Peste 34% din suprafața României este în zonă de deal sau de munte. Și mai ales dacă un om pleacă de la munte, mult mai greu îl readuce. Da. Așa e mult mai greu decât poți să o faci la câmpie. Deci aici situația, sunt de acord cu domnul Ștef că e destul de complicată și n-am înțeles de ce, pentru că era o lege cu 1 miliard de euro aprobat în spate, cu activități care puteau fi desfășurate acolo. Comisia Europeană știa de ce se întâmplă și care erau tendințele în sectorul ăsta, au fost de acord cu ele. Nu-mi imaginez de ce, decât poate din rea voință sau nu știu, habar nu am de ce le-au blocat. Dar eu zic, Radu, noi trebuie să mergem pe cele două direcții, adică zona montană și finanțarea galurilor, pentru că acele grupuri de acțiune locală sunt importante, cum spuneai tu mai devreme. Sigur, au o fermă de câteva capete, dar el trebuie să o abatorizeze. Unde abatorizează, unde duce laptele, cine îi oferă, ce preț îi oferă, care e calitatea pe care o duce acolo, trasabilitatea produsului respectiv. Eu cred că aici, din punctul ăsta de vedere, ar fi două variante. Deci, zona montană cu acel miliard și 1 miliard în bugetul național și fonduri europene care să ducă către grupurile de acțiune locală. Adică e chiar atât de greu ca politică de stat să avem aceste, să spun, infrastructuri. Când eu mă gândesc de pe ulița satului montan, de la, să spun, X
crescător de animale, el să aibă o oportunitate să-și îndeletnicească în continuare această menire, să crească animale, să aibă o pășune, o pajiște. Cum plecăm de acolo cu o infrastructură până la nivel de bulevard în mijlocul Bucureștiului? Adică să creăm pârghile astea de politici naționale. Chiar sunt atât de greu de a le face în România? Noi Radu, cei din zona montană ți-a spus un lucru. Băi, frate, să vină cineva să-mi ia laptele și produsele pe care le am eu, că mie mi-e foarte greu să mă duc cu ele să le sigur, vând sigur. unde. Pentru că densitatea este mai mică populațională este mai mică în zona montană decât în restul zonelor, corect? Și aici erau acele hotărâri pe care tu le știi, cu stâna montană, colectarea laptelui, colectarea cărnurilor, colectarea fructelor de pădure, adică exista undeva un centru care să le ușureze munca lor. Și atunci el era liniștit, că zice, eu mă ocup de producție aici, am grijă de vaca mea, o mulg în condiții de salubritate și duc laptele unde s-a deschis acest centru. Pe de altă parte, făcea bine și să spun, cumpărătorilor, achizitorilor, industriei de procesare. De ce? Prelua această materie primă dintr-un punct salubru, dintr-un punct cunoscut, cu trasabilitate cunoscută a produsului și atunci lucrurile erau în regulă și pentru unii și pentru alții. Asta au cerut oameni, lucruri simple și cred că aici trebuie să ne ducem. Pe de altă parte, știi bine că există solicitările lor de a avea un mic abator la fermă. Dom'le, se întâmplă un animal de necesitate, așa este. Cedează. Pe de altă parte, el își face produsul lui tradițional, lasă-l să-și abatorizeze în zona acolo, nu se duce cu vaca la 200 de kilometri, preia carnea și se apucă să-și facă produsul tradițional. Evident, noi discutăm de cel care e tradițional, nu concurăm cu industria aici și din 100 de kilograme care o aveam de salam aprobat, noi facem 200 de tone. Deci nu lucruri de genul ăsta. Dar foarte bine controlate, mult mai apropiat de solicitarea lor, eu cred că putem face lucruri interesante care să vină în sprijinul lor și să poată să dezvolte și zona respectivă. Pentru că ce înseamnă, Radu, localul? Tradiția este cea din zona respectivă. Deci dacă ne referim la România, tradiția din România. Deci nu înseamnă piața locală, pentru mine înseamnă România, pentru că aici produc, aici avem experiență la ceea ce am produs de-a lungul timpului și aici consumatorul este alături de produsul meu sau nu. Din păcate, timpul trece foarte repede, discuție foarte interesantă. Te rog. Radu, poți să mai spun o chestiune? Uite ceea ce se întâmplă în piscicultura astăzi. Bă, frate, deci delta Dunării aproape colmatată, lacurile interioare colmatate, tot ce înseamnă partea asta de natural, de resursă naturală, toată colmatată. Noi știi bine că am propus și exista această preocupare de a susține, frate, tânărul ăla pescar care se instalează acolo sau pescarul care există, că nu sunt foarte mulți la nivel național. Da, această îndeletnicire, sigur. 3 luni pe an, deci 3 luni pe an, la fel cum trebuie să-i dai celui care este peste 1000 de metri altitudine și desfășoară activitatea, dă-le, domne, 3 luni pe an un venit, să aibă și un venit, sigur că ba e cu prohibiția, ba cu pescuitul, că nu poate să-l facă din diferite motive, la fel și cu animalele. Deci dacă vrem să-i stimulăm, soluții sunt, Radu. Problema este să nu scoatem din mental, din finanțări, din buget, agricultura ca entitate. Pentru că ai auzit foarte des astăzi, agricultura nu mai reprezintă prioritatea zero a României. Deci au devenit alte prioritatea zero, uitat fiind faptul că agricultura este cea care aduce sănătate, elementele nutritive, mineralele sunt aduse, frate, prin apa care o consumăm, produsele pe care le consumăm. Deci, din punctul ăsta de vedere, deci faptul că
Energia de zi cu Agricultura zi. nu mai este prioritate zero și au devenit alte sectoare prioritate zero, eu cred că ne va costa destul de mult. Și un ultim lucru, Radu, vreau să spun. De ce agricultura n-ar fi ca sector în CSAT? Dom'le, schimbările climatice, partea de finanțare, alimentația poporului, siguranța și securitatea alimentară, eu cred că sunt lucruri care nu pot fi negociate și nu pot fi tratate doar la și altele. Înainte de a te ruga să concluzionăm discuția noastră de astăzi, ne întreabă tot domnul Mirco, zice dacă cumva eu știu putem da sau un contact de-al tău, posibilitatea de contact, telefon, e-mail, pentru că zice sunt lucruri foarte interesante și ar vrea să discute. Nu știu dacă cum să procedăm. Ia legătura cu voi, tu știi numerele mele Perfect, de... perfect. Și atunci punem în legătură. Noi răspundem tuturor celor care sunt în sectorul ăsta și vor să facă ceva. Perfect. Înainte de acest lucru, aș dori, ca o concluzie a ceea ce am discutat, aș vrea, din punctul tău de vedere a specialistului, a expertului în agricultură, să ne spui cam care ar fi, de exemplu, dacă am concentra o viziune în agricultura românească în 3 piloni sau în 3 categorii fundamentale de a evalua și de a găsi soluțiile, mai ales pentru viitorul apropiat sau pentru următorii ani. Cam care ar fi acestea din punctul tău de vedere ca specialist? Radu, pornind de la discuțiile pe care le-am avut cu oamenii din sectorul ăsta. Piață, asociere, finanțare. Acestea sunt țintele. De la aceste ținte sunt 3 măsuri mari, majore, deci nu mă opresc la 5, mă opresc la 3 importante. Și anume, cum facem să aducem toți banii în sectorul agroalimentar, adică bani europeni, bani naționali, bani de la mediu, bani de la sport, de oriunde, deci să putem să-i aducem mai aproape de cei care își desfășoară activitatea în sector. Al doilea lucru, să putem să asigurăm necesarul de hrană românilor, să ducem produsele noastre cât mai aproape de români în farfuria lor, produse de o valoare extraordinară, cu o valoare extraordinară. Și al treilea lucru înseamnă stabilitatea veniturilor fermierilor, a investitorilor din sector, o predictibilitate a lor, cu posibilitatea de atragere a tinerilor mult mai agresiv decât s-a întâmplat până acum, pentru că asta e o problemă europeană. Evident că nu trebuie uitat de ceea ce spuneam mai devreme, că securitatea alimentară, consolidarea producției, durabilitatea producției, finanțările, deci toate astea sunt cheia la întrebările pe care le avem astăzi. Facem agricultură? Mai vrem produsele pe care le știm? Trecem la un alt tip de alimentație? Care sunt răspunsurile la aceste întrebări? Folosim biotehnologiile în continuare? Folosim produse de protecție a plantelor sau nu? Deci acestea sunt întrebări la care sigur avem răspunsuri, dar cred eu că important este să nu pierdem acele ținte din vedere și anume cum facem să funcționeze piața, asocierea și finanțarea lor. Da. Doamnelor și domnilor, a fost Daniel Botănoiu, un expert, un specialist în agricultura românească, un pasionat, la urma urmei, pasiunea care te caracterizează. Mulțumesc mult, Dan. Mult succes și... Mulțumesc frumos. Vroiam să spun un lucru, că sunt alături de fermierii din România, pentru că spun fermieri pentru că de la ei pornește materia primă, așa cum sunt alături și de cei din depozitare, procesare, industrie alimentară, mai ales de zootehnie, apicultură, piscicultură, zona montană. Sunt segmente care practic m-au determinat, oamenii de acolo m-au determinat să fiu un pasionat în segmentul ăsta și spuneam, ele au venit, deci toată această determinare a lor m-a făcut să merg mai departe, știut fiind faptul că
Am făcut un masterat în Franța și pe segmentul agricol cândva am pornit de la o fermă de 5.000 de hectare și am ajuns la una de 500 de hectare. Deci știu această trecere de la mult la puțin și invers. Mai știu ceea ce se întâmplă cu procesarea, pentru că având brutărie, având moară, știu exact de unde am pornit, unde am ajuns, 800 de capete de bovine pentru lapte, de unde am plecat, unde am ajuns, și toate lucrurile astea grefate pe insistența producătorilor m-a făcut să merg mai departe și să încerc să dau și eu din ceea ce România mi-a dat mie prin sistemul educațional și ceea ce mi-a dat familia și românii de-a lungul timpului. Da, mulțumesc mult, Dan. Mult succes în continuare în tot ceea ce faci. Mulțumesc și vouă la fel, Așa, toate cele bune. Așadar, dragi prieteni, a fost o discuție interactivă, puncte de vedere, viziuni între tradiție și consacrare în agricultura românească. Până săptămâna viitoare, țineți aproape, așa cum v-am obișnuit. Noi la Agrarea la tine acasă avem un motto: ce nu vezi clar, obții rar. Așadar, multă sănătate și perseverență în ceea ce faceți și numai bucurii și realizări. Pe săptămâna viitoare. Vă mulțumesc!